Unboxing. Îmi place tot timpul să încerc materiale noi, iar astăzi vom vedea ce se află în coleturi de la Autograph.ro. Am găsit două blocuri de la Aurora, ambele cu hârtie destul de groasă, unul Bristol foarte finuț, potrivit pentru creion și marker, iar altul pentru creioane colorate, ce are o ușoară textură. Tot în colet am găsit și acest set de hârtie pentru notițe de la AA. Este o hârtie premium de care sunt foarte interesată și când vine vorba de printat. Mai departe am dat de această ascuțitoare de la Artline, care se poate atașa la orice sticlă normală și ascute și foarte bine, deci dacă v-ați plictisit de ascuțitorile cu rezervor mic pe care trebuie să-l tot goliți, aceasta este soluția. Mai avem un creion de la Penac, ce vine în două variante, una de 0,7 iar alta de 0,5. Sunt niște creioane profesionale ce au vârful și conul din metal, iar mecanismul este foarte finuț, japonez, doar ei puteau să facă un mecanism așa frumos. Este un creion foarte stabil datorită porțiunii acesteia din față, de unde îl prindeți cu degetele, nu alunecă pur și simplu și abia aștept să-l încerc. Sunt foarte frumoase și ca design, deci le ador. Următorul creion mecanic este tot profesional, tot de la Penac și ceea ce îl face deosebit este faptul că are un mecanism care se potrivește cu mai multe durități de mină, din câte îmi dau eu seama, la fel are porțiunea aceea din față care nu alunecă și abia aștept să-l încercăm. Iar ultimul creion mecanic este acesta de la Penac, foarte ingenios datorită radierei retractabile, este imensă, efectiv, îmi place foarte mult, mi se pare un creion potrivit pentru scris, dar am să-l integrez și la desen. Am mai primit și un set de linere de la Artline, acestea sunt rezistente la apă, dar haideți să vedem ce face fiecare în parte. Am început cu creioanele mecanice de care sunt foarte încântată pentru că nici măcar nu simt când desenez cu ele, atât de finuțe sunt. Mi se pare că au și o mină foarte bună, eu le folosesc atât la schiță cât și la detalii. Iar despre linere vă pot spune că se usucă aproape instant, masonul este din oțel, iar vârful pare foarte rezistent. Le găsim în 3 variante de 0,5, 0,3 și 0,1, iar eu abia aștept să le folosesc pentru semnarea certificatelor de autenticitate. Cei de la Autograph mi-au mai trimis și un tub de carton cu capac din plastic, foarte potrivit pentru stocarea și transportarea portretelor și documentelor importante. Iar ultimul produs este această riglă de aluminiu ce are 70 de cm, iar pe partea din spate este prevăzută cu o porțiune buretată anti-alunecare. Cam acestea au fost produsele, sper că v-au plăcut și pe curând!